de jale, când suntem alături de familia Zamfir și în mijlocul nostru este cel care a fost Zamfir Gheorghe. Trupul lui neînsuflețit se găsește aici și vrem să fim alături de această familie, conducând pe ultimul drum acest trup, care se întâmplă și se împlinește așa cum spune Scriptura. Din țărână ești și în țărână te vei întoarce. Am vrea să începem și această slujbă și să o începem cu rugăciune. Noi credem că Dumnezeu ascultă rugăciunea. De aceea, în momente de tristețe, în momente de jale, în momente de grea cumpănă, înainte de orice, gândurile noastre și glasurile noastre le îndreptăm către Dumnezeu. Și apoi, sigur, și către semenii noștri. De aceea, aș vrea să vă rog să vă ridicați în picioare și prin fratele Pavel Praja vom înălța o rugăciune și Domnul să mângâie pe toți cei întristați în ziua de astăzi. Tatăl nostru din ceruri, în numele Domnului Iisus Hristos, înălțăm rugăciunea în această zi de durere. Aici, Doamne, unde se găsește această familie, sora Vera împreună cu familia și cu cei care o însoțesc, mă rog, Doamne, să-i mângâi. Tu ai mângâierile Tale și ești Dumnezeul oricărei mângâieri. Și de aceea avem nădejdea aceasta, Doamne, că ziua aceasta, când noi conducem pe cel ce a fost fratele nostru Gheorghe, îți mulțumim, Doamne, că la vremea potrivită l-ai chemat la mântuire. Și avem nădejdea, Doamne, că noi în această zi spunem la revedere și ne vom întâlni pe plaiurile cerului. Și te rog să binecuvântezi întreaga asistență. Fie, Doamne, mângâierea, cercetarea Ta prin cuvânt. Este, Doamne, o zi în care putem, Doamne, să ne amintim și să ne aducem aminte că suntem într-o casă de jale, ca să ne dăm seama că toți suntem trecători și pe aici putem, o Doamne, în fiecare zi să așteptăm de la Tine, Doamne, chemarea pentru oricare dintre noi. Te rog să binecuvântezi, Doamne, și cuvântul și cei ce vor vorbi, mesajul să fie, Doamne, provocator și să aibă efect în această zi. În numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin. Potrivit pentru această lucrare, aș vrea să citesc din Cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, a doua epistolă a lui Pavel către Corinteni, capitolul 5, începând cu versetul 1 la versetul 10. Știm în adevăr că dacă se desface casa pământească a cortului nostru trupesc, avem o clădire în cer de la Dumnezeu, o casă care nu este făcută de mână, ci este veșnică. Și gemem în cortul acesta plin de dorința să ne îmbrăcăm peste el cu locașul nostru ceresc. Negreșiți dacă atunci când vom fi îmbrăcați, nu vom fi găsiți dezbrăcați de el. Chiar în cortul acesta deci gemem apăsați, nu că dorim să fim dezbrăcați de trupul acesta, ci să fim îmbrăcați cu trupul celălalt peste acesta, pentru ca ce este muritor în noi să fie înghițit de viață. Și Cel ce ne-a făcut pentru aceasta este Dumnezeu care ne-a dat arvuna Duhului. Așadar, noi întotdeauna suntem plini de încredere că știm că dacă suntem acasă în trup, pribegim departe de Domnul, pentru că umblăm prin credință, nu prin vedere. Da, suntem plini de încredere și ne place mult mai mult să părăsim trupul acesta ca să fim acasă la Domnul. De aceea ne și silim să fim plăcuți, fie că rămânem acasă, fie că suntem departe de casă, căci toți trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată a lui Hristos, pentru ca fiecare să-și primească răsplata după binele sau răul pe care îl va fi făcut când trăia în trup. Amin. Amin. Vă invit să vă reluați locurile.
Sigur, este bine aici prin faptul că nu este frig. De aceea vom avea un timp de părtășie din cuvânt, apoi și prin cântare. Sigur, cântarea este cu mesaj referitor la ceea ce noi astăzi trăim în aceste momente, în aceste clipe. De aceea vom intona o cântare cu vocile, apoi avem împreună cu noi fanfara de la St. Pölten. Acești frați tineri minunați și-au luat timp și au venit să fie alături de familia aceasta, au venit să înalțe imnuri către Dumnezeu și fie ca Dumnezeu să ne primească toată închinarea noastră. După fanfară, Domnul să binecuvinteze pe fratele Andrei Rus, va avea câteva cuvinte de îmbărbătare pentru noi și pentru familie. Amin. Și zilele se duc și vin, dar noi zburăm spre paradis, spre viață sau spre chin, spre slava cerului senin, sau spre adâncul tunecos, spre veșnicie sus sau jos, fără sfârșit. Ești pregătit să zbori când ceasul va suna. Ești pregătit să zbori când El te va chema. Ești pregătit sau nu? Acum e timpul potrivit. Întoarce-te și tu, ca să fii mântuit. Se duce viața ca un nor spre marele necunoscut, pe oceanul veșnicilor. Atâția au trecut și tu vei trece, nu uita, depinde cum te-ai pregătit, spre veșnicie vei zbura în infinit. Ești pregătit să zbori când ceasul va suna. Ești pregătit să zbori când El te va chema. Ești pregătit sau nu? Acum e timpul potrivit. Întoarce
iubită familie îndoleată, aș vrea ca Dumnezeu să vă mângâie. Amen. Dumnezeu să vă dea putere ca să puteți trece peste încercarea aceasta care a venit peste voi. Sora Vera, Domnul să te binecuvinteze și să-ți dea putere în încercare. Slăvit să fie Domnul! Cu fratele Gege am avut părtășii împreună. Ne-am îmbărbătat și din cuvântul lui Dumnezeu. L-am căutat și la spital și acasă. Totdeauna stătea cu luarea minte și asculta cuvântul lui Dumnezeu. El este acum plecat la Domnul. Și frații au citit din 2 Corinteni și vreau să citesc doar un verset de unde frații au citit, din capitolul 5 din 2 Corinteni, versetul 10 vreau să citesc. Căci toți trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată al lui Hristos. Iubiți prieteni care sunteți aici la această jale, cuvântul lui Dumnezeu se îndreaptă înspre voi, căci toți trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată a lui Hristos. Noi trebuie să ne pregătim, nu știm plecarea. Gheorghe și-a încheiat pe acest pământ. Dumnezeu l-a dus acasă. Mi-aduc aminte ce bucurie a fost în inima lui și în biserica din Amstetten când a încheiat legământ cu Domnul. Se bucura și radia pe fața lui bucuria. Iubiți prieteni, toți trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată. Te-ai întrebat unde te duci? Și cuvântul lui Dumnezeu în această zi, uitați ce spune. Pentru ca fiecare să-și primească răsplata după binele sau răul pe care îl va fi făcut când trăia în trup. Iubiți prieteni, iubiți frați, cuvântul lui Dumnezeu în această clipă ne vorbește și nouă care suntem înaintea lui Dumnezeu și toți care suntem aici înaintea lui Dumnezeu, cuvântul Domnului vă vorbește și vouă. Dacă ai făcut bine pe pământul acesta, răsplata o primești de la Dumnezeu. Dacă ai făcut răul pe pământul acesta, tot Dumnezeu va judeca. Că așa am citit în prima citire a versetului. Căci toți trebuie să ne înfățișăm la judecată. Fratele Gheorghe a avut un suflet bun. A avut o inimă bună. Dacă i-ai cerut ceva, te-a servit imediat. A îmbrăcat pe mulți goi. A săturat pe mulți flămânzi. A fost un om care l-a durut pentru aproapele lui. De aceea Dumnezeu i-a dat putere și a trecut fără să aibă dureri în trup. Îl întrebam de atâtea ori, frate Gheorghe, când îl vizitam, te doare ceva? Nu mă doare nimic. Spunea că nu-l doare nimic. Chiar în clipa când a trecut la Domnul, am fost în casă acolo și n-a spus nimic. A trecut frumos la Domnul. Slăvit să fie Dumnezeu! Dumnezeu e acela care
ne poartă de grijă. Iubite prieten, gândește-te în această clipă. Unde te duci? Unde îți vei petrece veșnicia? Dumnezeu să-ți ajute. Dumnezeu să-ți dea putere ca să poți să primești cuvântul în inimă. Vreau să închei, că vreau să las frață să vorbească cu un verset din Scriptură și aș vrea să-l citesc. Versetul 1 din capitolul 5 spune așa: știm în adevăr că dacă se desface casa pământească a cortului nostru trupesc, avem o clădire în cer la Dumnezeu, o casă care nu este făcută de mână omenească, ci este veșnică, slăvit să fie Dumnezeu. Închei spunând Dumnezeu să mângâie familia, copiii, Dumnezeu să le dea putere. Sora Vera, Domnul Iisus să te întărească, să te ajute și să fie cu tine. Amin.
fața acestui moment trist, totuși previzibil fiecăruia dintre noi, pe aici ne poartă în fond destinul nostru pământesc, destinul nostru omenesc. Și repet cuvintele pe care le spuneam la seara de priveghi. Fiecăruia dintre noi ne vine rândul să mergem pe drumul pe care merg toți oamenii. Este bine să privim cu curaj momente ca acestea, cu credință, știind că nu totul se termină aici, ci că Dumnezeu ne-a făgăduit veșnicia. Viața de aici e o clipită, e o umbră. De fapt, scriind împreună cu sora Vera necrologul, tocmai de la gândul acesta am pornit, că viața e o umbră. Doamne, ce este omul ca să iei cunoștință de el? Fiul omului ca să iei seama de el? Omul este ca o suflare. Zilele lui sunt ca umbra care trece. Sunt cuvintele lui David în Psalmul 144, versetele 3 și 4. Astfel, la vârsta de 70 de ani, cum sublinia și robul lui Dumnezeu Moise, Psalmul 90, versetul 10, despre zilele vieții omului, cel care a fost fratele nostru Gheorghe Zamfir a trecut la Domnul. În trecerea sa grăbită, lasă în urmă pe soția îndurerată Vera, care l-a îngrijit cu multă iubire și spirit de sacrificiu în lunga perioadă de convalescență dinaintea trecerii sale. Lasă în urmă de asemenea copiii nemângâiați, dar și nepoții, cărora le vor lipsi mult dragostea, dar și dojana bunicului lor. Pe Cosmina, împreună cu soțul Dan și nepoțica Beatrice, pe Gianina împreună cu soțul Lucas și nepoței Robert și Victoria, pe Andrei împreună cu soția Florentina și nepoțica Nisa, pe Alexandru împreună cu Flori, pe Sara împreună cu soțul Martin și nepoțica Miriam, pe Ciprian și pe Emanuel. De asemenea, se desparte de rudele cumnata Ana cu soțul Gigi și nepotul Cosmin, nepoata Ramona cu soțul Dorin și fiul Sergiu împreună cu familia, nepoata Camelia cu soțul Ichi și fata Iris, nepotul Aurică. Lasă în urmă Biserica El Betel, care l-a înconjurat cu iubire frățească și s-a rugat pentru el în toți acești ani de suferință. Deși plecarea fratelui Gheorghe aduce cu sine o imensă întristare, totuși rămâne în urmă speranța că împreună cu toți ai Domnului ne vom revedea într-o zi în veșnica sa împărăție. O nădejde care nu înșeală, fiindcă fratele Gheorghe a primit dragostea lui Dumnezeu în inima lui. Rămân în urmă amintiri de neuitat, pe care le vor păstra în inimă atât frații în credință, cât mai ales familia. Rămâne în urmă un exemplu bun pe care l-a dat multora, dar mai ales propriilor copii, când, deși la o vârstă înaintată, a ales să urmeze calea credinței, primind botezul într-o iertarea păcatelor și mântuirea sufletului. A fost un soț bun, tandru și iubitor, un tată desăvârșit, un prieten devotat și un bunic grijuliu și iubitor. Închei acest necrolog cu câteva versuri pe care le-am scris special pentru această întâlnire îndurerată. O cugetare asupra acestei vieți pe care am asemănat-o cu umbră. O umbră ce reflecți viața noastră. De ce alergi să treci clipind în zbor, căutându-te, privind spre zarea albastră, te regăsim în zborul de cocor.
Ce cuget sfânt inunda mea ființă, umplând cu psalmi al veșniciei dor, căci Tu nu zbori grăbit spre neființă, ci spre eternul nostru Salvator. Spre un tărâm edenic zboară omul, desprins prin crez de lutul pământesc, și în porți de rai va fi primit de Domnul și întâmpinat cu alai împărătesc. Amin. Iubită asistență, câteva gânduri din Cuvântul lui Dumnezeu vreau să împărtășesc cu dumneavoastră în această zi tristă, care va rămâne în memoria noastră. Sunt 3 gânduri simple și dacă ne vom concentra, cred că vom înțelege mesajul din spatele lor. În primul rând, vreau să subliniez faptul că viața care ne așteaptă dincolo de mormânt este net superioară vieții acesteia pământești. Subliniam cuvintele robului lui Dumnezeu Moise, care spunea că viața pământească, anii vieții noastre se ridică la 70 de ani, pentru cei mai tare la 80 de ani, și lucrul cu care se mândrește omul în urma acestei vieți, după ce face un bilanț, rezultă că nu-i decât trudă și durere, căci timpul trece iute, iar noi spurăm. Este superioară viața care ne așteaptă dincolo și lucrul acesta atât de bine îl subliniază Apostolul Pavel în pasajul nostru și pentru a putea înțelege, vă rog să ne uităm cu multă atenție la terminologia pe care o folosește Pavel aici. Spune versetul 1: știm în adevăr că dacă se desface casa pământească a cortului nostru trupesc. El vorbește despre 2 case. Prima este casa pământească și aici Pavel introduce un termen care ne face să reflectăm asupra vremelniciei. Și anume, Pavel spune a cortului nostru trupesc. Și se repetă încă o dată Pavel: totuși omul nostru din lăuntru a cortului nostru trupesc, avem o clădire în cer de la Dumnezeu, o casă care nu este făcută de mână, ci este veșnică. Și gemem, spune Pavel din nou în versetul 2, în cortul acesta. Așadar, dacă viața de aici de jos este asemănată de Apostolul Pavel cu un cort, iar imaginea aceasta a cortului ne aduce aminte de pribegia prin pustie a poporului evreu, care timp de 40 de ani locuiau în corturi și își mutau cortul dintr-o parte în alta, un simbol al vremelniciei, un simbol al nestatorniciei, un simbol al faptului că mâine nu va fi ca azi și că perioada aceea nu-i permite omului să se așeze, nu-i permite omului să se întindă, pentru că trebuie să-și ridice cortul și să plece din nou la drum. Așa e viața noastră pe pământ. O viață vremelnică, o viață nestatornică. Când ți se pare că ai intrat într-o clipă de fericire, când îi ai pe cei dragi în jurul tău, când începi să te simți bine, parcă totul se năruie. Din senin te lovește o boală, un faliment. Începi să te cutremuri, lucrurile se clatină. Prin contrast însă, imaginea prin care Pavel propagă viața veșnică este aceasta. Dumnezeu, spune el, că în ceruri ne-a pregătit o clădire, o casă care nu este făcută de mână, ci este veșnică, slăvit să fie Domnul. Așadar, noi avem speranța aceasta, că după ce ne trecem din lumea aceasta de aici de jos, ne așteaptă dincolo ceva trainic. Dacă viața de aici, spuneam, este asemănată cu un cort, dincolo avem o clădire făcută nu de mâini omenești, ci de mâna lui Dumnezeu. Dincolo avem o clădire zidită cu temelitari, spune Biblia, al cărei meșter ziditor este Dumnezeu. Amen. Și în felul acesta noi mergem cu nădejde, nu ne înspăimântă moartea, pentru că așteptăm ceea ce Dumnezeu ne-a pregătit dincolo. În al doilea rând, dragii mei, vreau să subliniez faptul că felul în care Dumnezeu ne-a creat pe noi ne atrage atenția asupra faptului
că noi aici pe pământ nu putem să fim fericiți. Spune apostolul în versetul 5, și Cel ce ne-a făcut pentru aceasta este Dumnezeu care ne-a dat arvuna Duhului. Și m-au întrebat pentru ce ne-a făcut. Apostolul repetă, chiar în cortul acesta, deci gemem apăsați. Nu că dorim să fim dezbrăcați de trupul acesta, ci să fim îmbrăcați cu trupul celălalt peste acesta, pentru că ce este muritor în noi să fie înghițit de viață. Faptul că Pavel atrage atenția asupra faptului că noi gemem în cortul acesta, că viața aceasta nu-i viața pe care ne-o dorim, nu-i viața pe care am visat-o, nu-i viața aceea paradisiacă cu care am crescut de copii și ne imaginam că așa va fi viața noastră. E o viață încărcată de durere și vreau să mă înțelegeți în privința asta. Adică nu ne poate face fericiți nimic din ce dobândim aici. Și nu vreau să mă înțelegeți greșit. Înaintea mea și a soției, în timp ce veneam cu mașina încă din oraș, a mers un Porsche în fața noastră. Și mă întrebam la un moment dat, oare n-o fi român și șoferul acestui Porsche? Și spre surprinderea noastră a mers în fața noastră până la cimitir și a oprit în parcare în fața noastră. Și bine să avem că noi românii uneori suntem geloși unii pe alții. Dacă Dumnezeu îi binecuvintează pe unii, să le folosească, Dumnezeu să le dea însutit. Nu suntem geloși pe lucrul acesta. Dar dincolo de aspectul acesta, ceea ce vreau să vă spun astăzi este că nimic din ce dobândim aici nu ne oferă fericirea. Noi tot gemem în cortul acesta. Indiferent cât de multe am avea, indiferent ce poziție înaltă în societate am avea, indiferent câte școli am terminat, indiferent câți bani am avea în cont, noi gemem în cortul acesta. Și Apostolul Pavel continuă spunând, da, suntem plini de încredere și ne place mai mult să părăsim trupul acesta ca să fim acasă la Domnul. Cu alte cuvinte, nu doar că gemem aici, dar viața de aici nu ne oferă plăcerea la care visam. Viața de aici nu ne oferă satisfacția la care visam, ci singurul care ne poate da plăcerea și satisfacția care este necesară ființei umane să se simtă împlinită, este Dumnezeu, este Iisus Hristos. Al treilea gând pe care vreau să-l împărtășesc cu dumneavoastră se referă la faptul că noi trebuie să fim pregătiți. Apostolul spune așa, de aceea ne și silim să fim plăcuți. Fie că rămânem acasă, fie că suntem departe de casă, căci toți trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată a lui Hristos, pentru ca fiecare să primească răsplata după binele sau răul pe care l-a făcut pe când trăia în trup. Trebuie să trăim conștienți. Dacă am explicat faptul că viața de aici este vremelnică, este trecătoare, că viața de dincolo este veșnică, că viața de aici are urâțenia ei, indiferent cât de binecuvântați am fi material, că viața de aici are gemetele ei, indiferent cât de împliniți am fi de lucrurile pe care le dobândim aici în lume. De data aceasta vă atrag atenția că noi viața de aici trebuie să o trăim conștienți. Conștienți de faptul că există o judecată, că Dumnezeu va chema la judecată fiecare om. Iar Pavel spune, de aceea ne și silim. Adică dacă ești în această zi aici, asculți mesajul acesta, vreau să fii conștient, vreau să fii conștientă că la sfârșitul vieții tale se va trage o linie și vei fi chemat să fii întrebat de Dumnezeu cum ți-ai trăit viața. Și filmul vieții tale ți se va pune în față și Dumnezeu te va întreba de ce ai trăit așa, de ce ai mințit, de ce ai furat, de ce n-ai fost drept, de ce ai calomniat. Și e bine că atunci când realizăm adevărul acesta, e bine să trăim conștienți, să ne curățim, spunea Pavel, de orice astfel de răutate, de revărsare de răutate, de orice întinăciune a Duhului și a cărnii, să ne curățim acum și să trăim frumos, ca în timpul zilei. Să trăim știind că într-o zi ne vom înfățișa înaintea lui Dumnezeu. Și bine ar fi că atunci când ne înfățișăm, Dumnezeu să nu ne judece,
Dumnezeu să nu ne zică du-te afară, ci Dumnezeu să ne pună o cunună pe cap. După ce am ieșit de la familia Zamfir, chiar imediat după decesul fratelui Gheorghe în acea seară, eram împreună cu fratele Pavel și am fost să ne rugăm împreună cu familia. Chiar în parcare, un băiat turc, prietenul nostru, din copilărie, ne întâlneam adesea cu el la fotbal, mulți dintre români îl cunosc, el este un prieten al băieților fratelui Gheorghe. Ne-a întrebat de unde ieșiți, veniți de la familia Zamfir? Și am spus da. O întrebat de băieți dacă sunt acasă, l-am lămurit care dintre ei sunt, care nu sunt. Și a zis, mă duc și eu. Când am auzit, m-am cutremurat, spunea turcul nostru. Când am auzit, m-am cutremurat. Zice, n-am știut că a murit Gege. Zice, dar vreau neapărat să mă duc să spun câteva cuvinte frumoase familiei. Și l-am întrebat de ce. Și a spus, ani de zile, fratele Gheorghe ne făcea gulaș și se purta frumos cu noi. Și ne întreba de ce mai avem nevoie și vorbea frumos cu noi. Și atât de mult l-am respectat pe omul acesta. Închei spunând așa, iubită asistență, niciuna dintre faptele noastre bune nu vor cădea la pământ. Dacă un tânăr, dacă un om, dacă un turc, mă iertați, nu vreau să fiu discriminatoriu, dar am ținut să nuanțez și aspectul acesta al naționalității ca să putem înțelege că și noi, ca și comunitate română, putem să fim un far de lumină în societate și Dumnezeu să ne ajute. Dacă oamenii din jurul nostru văd acest far de lumină, dacă ei apreciază faptele noastre bune, Dumnezeu va face cu atât mai mult. Nimic din binele nostru nu va cădea la pământ, ci Dumnezeu când ne va chema acasă, ne va pune o cunună de slavă pe cap. Dumnezeu să ne binecuvinteze, aceasta este speranța noastră. Că într-o zi vom fi acasă la Domnul și vom purta cununi împărătești pe cap în slava Lui. Dumnezeu să vă binecuvinteze.
cei apropiați și întreaga asistență, mă repet și zic deasupra tuturor, Dumnezeu să mângâie fiecare inimă întristată. Am vrea să vă spunem că suntem oameni care credem că suntem creați de Dumnezeu. Nu credem că am apărut în lumea aceasta la întâmplare, că am venit de nicăieri și că mergem nicăieri. Noi credem că lumea, pământul cu tot ce se vede pe el, au fost create de Dumnezeu. Și ca și coroana creațiunii lui Dumnezeu a fost făcut omul, pe care Dumnezeu l-a chemat să stăpânească și să lucreze și să păzească pământul. Dumnezeu a făcut pe om partener la lucrarea lui. Este coroana creațiunii lui Dumnezeu, este omul. Și iată-ne în fața unei realități. Realitatea morții. Și într-adevăr, când unul din noi trece din lumea aceasta, când moartea apare în familia cuiva, sigur că este durere. Sigur că este deznădejde. Și sigur că odată cu aceasta apar multe întrebări. Și există pierderi care marchează viața pentru totdeauna. Dacă au murit părinții, au murit trecutul. Dacă moare soțul, moare prezentul. Dacă mor copiii, moare viitorul. Fratele, cel care a fost fratele Gheorghe, a plecat. A lăsat în urmă familia, soție, copii, nepoți, prieteni, dar a rămas în urmă și amintirea a ceea ce a făcut cât era în viață. A plecat de multe ori și s-a întors atunci când a plecat. Dar iată, de data aceasta a plecat și nu se mai întoarce. Este o realitate. A plecat și nu se mai întoarce. Aici este trupul neînsuflețit. Ca și oameni în viața aceasta, în trupul acesta, nu-l vom mai putea întâlni niciodată. Însă, cum spuneam, suntem acei care credem că dincolo de viața aceasta există o veșnicie. Și aceasta ne însuflețește, aceasta ne încurajează, aceasta ne dă nădejde. Dar pentru ca să putem fi plini de nădejde, trebuie să înțelegem că nu știm când ne vine rândul. Probabil mulți vor zice, sunt tânăr, sunt plin de putere, mai am vreme. Nu știu dacă ziua de mâine, sau nu numai ziua de mâine, clipa următoare, ceasul următor, este al meu în trupul acesta. Poți să fii sigur pe el? Nu putem fi siguri. Dar pentru că suntem conștienți că mai devreme sau mai târziu vom fi și noi duși de alții, puși de alții într-o astfel de situație. Așa cum spune Petru, cunoscând toate aceste lucruri, ce fel de oameni ar trebui să fim noi? Adică au murit atâția înaintea noastră, au murit cei dragi ai noștri, au murit vecini, au murit cunoscuți și au murit mulți și mii de oameni, milioane de oameni au murit. S-au perendat. Și sigur că oamenii cred, atâta este viața, până la moarte. Însă, mă repet, noi suntem acei care credem că ne vom împățișa, așa cum citeam, în fața scaunului de judecată al lui Dumnezeu care ne-a creat. Și va trage la socoteală fapta noastră, vorba noastră, umblarea noastră. Va trage la socoteală în momentul acesta în care ai fost martor. Atunci când din trupul acesta sufletul s-a desprins din trup și a rămas doar țărână. Sufletul s-a dus la cel ce a suflat în el suflare de viață, la Dumnezeu. Și nu vom putea să răspundem, Doamne, am fost acolo, Doamne, am auzit. Și lucrurile acestea, dacă nu vom lua aminte, ne vor condamna. De aceea Apostolul Petru întreabă, dacă cunoașteți, dacă vedeți toate aceste lucruri, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi? Și gândul meu, care aș vrea să fie pentru fiecare,
sau tema de casă pentru fiecare, dacă nu știm viitorul, dacă nu cunoaștem clipa următoare, aceasta înseamnă că trebuie să fim gata. Să fim gata să plecăm. Să fim gata să plecăm. Dar unde plecăm? Și mulți ar spune, încă nu s-a întors nimeni de dincolo ca să ne spună cum e viața de dincolo. Domnul Iisus dădea o pildă în Luca, capitolul 16, cu un bogat și cu un sărac. Și a murit și bogatul și a murit și săracul și s-au dus amândoi în sânul lui Avram. Și atunci când bogatul a fost în văpaia focului, se câinoia în văpaia focului, a văzut pe sărac, pe Lazar, cel care ceșea de milă la porta lui și a zis părintelui Avram, lasă-l să vină măcar degetul să-l și moaie, că tare mă perpelesc în văpaia aceasta de foc. Și a spus, nu se mai poate. Nu se mai poate pentru că între noi și voi este o prăpastie mare și nu se mai poate face nimic. Și atunci s-a amintit și a spus că mai are încă frați în viață. Și a spus, lasă-l măcar să se ducă, să spună la frații mei unde am ajuns și să nu ajungă și ei aici. Dacă au plecat mulți din familiile noastre, cei dragi ai noștri, și n-au ascultat chemarea lui Dumnezeu, noi cei care încă mai suntem în viață, mai avem posibilitatea să ascultăm chemarea. Mai avem posibilitatea să ne folosim capacitățile date de Dumnezeu, adică în ceea ce vedem să judecăm, în ceea ce cunoaștem să lucrăm. De aceea noi credem că cuvântul lui Dumnezeu, Sfânta Scriptură, Biblia, ne revelează tot ceea ce avem nevoie pentru viața aceasta ca să putem beneficia de viața viitoare. Orice altă filozofie a venit și a trecut. Însă acest cuvânt al lui Dumnezeu de mii de ani, contestat de mulți, a rămas în picioare. Multe exemplare au fost arse, mulți oameni au murit pentru acest cuvânt al lui Dumnezeu și a rămas în picioare, ceea ce încă o dovadă în plus că trebuie să ne însușim ceea ce cere Dumnezeu prin cuvântul Său. Și în momente ca acestea, momente de durere, momente de jale, durerea despărțirii, trebuie să intrăm în lăuntrul nostru. Trebuie să intrăm în cercetare personală, gândindu-ne că mâine putem fi noi. Au trecut 70 de ani și când s-a uitat în urmă, dacă l-ai fi întrebat, ar fi spus, parcă ieri am fost copil. Și cei care sunteți la o vârstă înainteată, cred că puteți. Dacă veți mergeți cu gândul în copilăria voastră, cât de departe puteți și priviți în urmă, așa e că au trecut repede ani. Așa e că au trecut repede ani. Au trecut ani și iată că ne apropiem, este pragul morții și nu știm când vine și pentru noi. De aceea, mesajul meu este, fiți gata. Fiți gata pentru astfel de împrejurări. Pentru că dacă vom fi gata, vom beneficia de veșnicia împreună cu Dumnezeu. Așa cum aici, pe pământul acesta, sunt bogați și săraci, așa cum noi cunoaștem că există o lume materială și o lume spirituală, tot așa există o veșnicie după moarte, o veșnicie în raiul lui Dumnezeu și o veșnicie în iad, în focul cel veșnic. Așa ne scrie Scriptura și noi credem în aceasta. De aceea, astăzi, când vedem aceste realități, trebuie să fim înțelepți. Să judecăm, să analizăm și apoi să luăm decizii despre care, în urma cărora vom beneficia de făgăduințele lui Dumnezeu. Și pentru a fi gata și cum să fii gata, în scurte cuvinte, aș vrea să mă folosesc de cuvântul Apostolului Pavel din Efeseni, capitolul 6, începând cu versetul 14. Stați gata, dar având mijlocul încins cu adevărul, îmbrăcați cu platoșa neprihănirii, trăind în adevăr. Primul lucru, pentru a fi gata în vremea aceea, ne îndreaptă cuvântul să avem mijlocul încins cu adevărul. În orice împrejurare ne-am găsit, să fim oameni care spunem adevărul. Și adevărul din inimă. Atunci când spui adevărul din inimă, vei fi un om tare. Atunci când spui adevărul și numai adevărul, vei fi un om care vei putea rămâne în picioare.
Atunci când spui și trăiești în adevăr, vei putea să înfrunți chiar și dușmanii tăi. Atunci când vei fi greșit și vei spune adevărul, vei fi acel care vei putea să recunoști, da, am greșit, da, sunt gata să-mi primesc răsplata, dar adevărul te va face slobod. Adevărul te va face să duci o viață bucuroasă, fericită. Adevărul te va ajuta să ai poftă de mâncare, să ai somn dulce și liniștit. De aceea, fii gata, dar având mijlocul încins cu adevărul. Apoi, al doilea lucru, îmbrăcați-vă cu platoșa neprihănirii. Cu platoșa neprihănirii, adică fără păcat. Atât cât atârnă de ceea ce putem noi face și cunoaște, să evităm păcatul, să ne luptăm să nu păcătuim. Sigur că nu suntem perfecți, sigur că avem scăzăminte, sigur că păcatul este accidental în viața noastră, dar atunci când ne-am dat seama de el, noi suntem acei care recunoaștem că am greșit și știm că avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos, care a fost în lumea noastră om, a murit, a înviat și stă la dreapta lui Dumnezeu. Este dovada faptului că există viață după moarte, pentru că Fiul lui Dumnezeu a fost pe pământul nostru, a murit, a înviat și acum mijlocește pentru noi și ne ajută în slăbiciunile noastre atunci când ne recunoaștem, ca să putem să trăim în adevăr și să umblăm în adevăr. Apoi, al treilea lucru, având picioarele încălțate cu râvna Evangheliei păcii, oameni ai păcii, oameni care de bine, oameni care niciodată, chiar dacă are dreptate, poate să rabde pentru a face pace. Știți dumneavoastră că în multe împrejurări probabil ați fi avut dreptul și să vă cereți, să vă apărați, dar ați considerat că dacă veți tăcea, va fi pace. Aceștia sunt oamenii care caută pacea, oamenii care umblă după pace, oamenii care fac pacea și Domnul Iisus îi fericește pe astfel de oameni. Ca să fim gata, trebuie să fim și oameni ai păcii. Se vă spune despre fratele Gigi, pentru că a fost un om bun. Aici atâtea putem să spunem și rămâne în amintirea noastră ceea ce a făcut fiecare. Chiar dacă post-mortem îi lăudăm pe toți sau am putea să-i lăudăm, există totuși și unii care nu uită anumite atitudini, anumite fapte rele și acestea din nou sunt amintite. N-ai vrea. Atunci când va fi vremea să fiu chemat eu sau tu și despre mine și despre tine să se spună că ai fost un om al păcii, că ai fost un om care a umblat în adevăr, că ai fost un om care ai vestit Evanghelia lui Dumnezeu, dând speranță, dând nădejde celor care era fără de nădejde, și Domnul să ne ajute să putem să fim astfel de oameni. Apoi, pe deasupra acestora a luat și scutul credinței. Într-o vreme ca acesta, în secolul 21, să mai crezi în Scriptură, să mai crezi că există viață după moarte, să mai crezi lucrurile acestea, este înapoiat, este demodat, nu mai corespunde cu tehnologia, nu mai corespunde cu știința la ora actuală. Dragii mei, haideți să fim realiști, pentru că nici cei mai bogați oameni, nici cei mai înțelepți oameni n-au putut să fugă și să se sustragă de la acest act hotărât de Dumnezeu în dreptul fiecărui om. Toți au murit și toți vor muri. Este o realitate, este ceea ce credem noi și aceasta ne ajută să rămânem tari încredințați că nu suntem la întâmplare, că suntem creați de Dumnezeu, că există viață după moarte și o veșnicie vrem să o petrecem cu Dumnezeu. Este crezul nostru. Apoi, în al patrulea rând, este nădejdea vieții veșnice. Este o nădejde că vom fi alături de acei care Biblia ne relatează că au trăit pe pământul acesta, că au suferit, poate au murit ca și martiri și apoi încununată cu istoria și trăirea în viața aceasta a Domnului Iisus, care știm că a murit, care a înviat și stă la dreapta Tatălui și apoi, dacă noi vom fi gata când va veni trâmbița și va suna, vom fi și noi acei care vom sta împreună cu El. Așadar, fără întoarcere este drumul acesta. Un drum fără întoarcere.
Și pe drumul acesta, mai devreme sau mai târziu, voi pleca și eu, dar vei pleca și tu. Problema este ce se va întâmpla după aceea. Unde îmi voi petrece veșnicia și unde îți vei petrece veșnicia? Vedem înaintea noastră că moartea este despărțirea sufletului de trup. Este trecerea din ființă în neființă. Este sfârșitul vieții, dar începutul veșniciei. S-a terminat viața pe pământ, dar începe veșnicia. Unde va fi veșnicia? Și acest lucru trebuie să fie un avertisment pentru toți în zilele de astăzi. Unde ne vom petrece veșnicia? Fiind convinși de faptul că mai devreme sau mai târziu vom muri. Și apoi aș avea două exemple scurte, după care să închei. Și am citit undeva că în timpul primului război mondial, la explozia unui obuz, Bert a căzut ca fulgerat. Tiny Tim, care era lângă el, un lungan de peste 2 metri, când a văzut că a căzut, a sărit alături de el și a întrebat ce ar putea să facă. Și a spus, Bert, cel care era pe punctul de moarte, arată-mi calea către cer. Și a spus, nu știu, îmi pare rău, dar nu o cunosc. Dar uite, am să întreb în stânga și în dreapta, că poate o găsesc. Și a alergat într-o parte în alta, la următorul camarad și a spus, uite, Bert este pe punctul de moarte, cunoști cumva calea către cer? Nu o cunosc. Și a continuat, a sărit în celălalt tranșeu și a întrebat și acolo, cunoști cumva drumul care duce către cer? Pentru că și camaradul nostru este pe punctul de moarte și ar vrea să știe calea către cer, nu o cunosc. Și la urmă a văzut un mitralierist care era sus în foișor. S-a dus la el și l-a întrebat, auzi, Bert este pe punctul de moarte, cunoști cumva calea către cer? Și a spus acesta, da, o cunosc. N-ai vrea să vii să-i o spui? Îmi pare rău, dar de pe postul în care sunt, nu pot să părăsesc postul să spun, uite, dar să arăt ceva. Și a luat un Nou Testament care îl avea acolo și l-a deschis la Ioan, capitolul 3, versetul 16, care a spus, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul Său Fiu, pentru că oricine crede în El să nu piară și să aibă veșnică. A spus, pune degetul aici, și s-a dus la Bert și a spus, am găsit calea care duce spre cer. Și a citit acest verset. Și când a auzit muribundul, oricine, chiar și eu, oricine, și a îndreptat ochii spre cer și a spus, chiar și eu. Și a citit, mai citește-mi o dată, și a spus, oricine, și a închis ochii. Crezând că deja a murit, a încercat camaradul său să plece, s-a întors înapoi și l-a mai văzut încă o dată, cu fața senină, ochii îndreptați spre cer și a rostit, chiar oricine, și eu sunt cel care am găsit calea spre cer. Nu știu dacă vei avea aceeași posibilitate ca în ultimele momente ale vieții să fie cineva care să arate calea spre cer. Dar eu sunt convins că astăzi ți s-a spus, astăzi ți s-a arătat, nu te forțează nimeni, noi nu te chemăm undeva să vii, ci vă chemăm, veniți și împăcați-vă cu Dumnezeu. Uitați-vă dumneavoastră, dacă ai merge sau când ai fi fost la fratele Gheorghe, când suferea în trupul lui și să-l încurajezi și să-i spui, uite, trăim într-o lume a tehnologiei, să fac excursii pe lună, navete spațiale vor zbura pe sus, uite ce telefoane moderne sunt, uite ce posibilități de comunicare și de deplasare avem acum aici. Credeți că ar fi încurajat? Dar dacă ai fi mers și ai spus, de ce suferi nu știm, de ce ai durerea în trupul nu o cunoaștem, dar nu știm că există un Dumnezeu care îi primește pe toți acei ce se încred în ei. Mângâiați-vă dar astăzi cu astfel de nădejdi că există o veșnicie. Unde vrei să-ți o petreci?
Dumnezeu a trimis pe Fiul Său pentru toți, pentru toți din toate timpurile, ca să fie salvați. Și jertfa Domnului Iisus este suficientă pentru întreaga omenire. Nu doar pentru români, nu doar pentru o anumită națiune, ci pentru oamenii de-a lungul vremurilor și de pe întreg pământul. Și fiecare avem posibilitatea să ne cercetăm viața, știind că vom trece. Haideți să fim gata în orice vreme, ca să putem să ne petrecem veșnicia cu Domnul. Amin. Domnul să ne ajute la aceasta. Vreau să încheiem slujba în locul acesta. Urmează să ne deplasăm la locul unde va fi depus trupul neînsuflețit al celui care a fost fratele nostru Gheorghe Zamfir. Acel care va rămâne în amintirea familiei, a celor dragi, a familiei, în amintirea celor care l-au cunoscut. Va rămâne un eveniment pentru Biserica Elbetel din Amstetten și această zi a înmormântării. Noi îl vom depune acolo și noi ne vom petrece în continuare viața cât Dumnezeu ne va rândui. Dar până atunci să nu uităm, să ne pregătim, să fim gata. Acum, sigur, fanfara va începe să intoneze spre slava Domnului. Vom chema pe ștatungul, vor lua sicriul, vom merge spre groapă, în spatele sicriului, sigur, familia se va alinia, apoi noi vom fi acolo la groapă, vom avea un scurt cuvânt, voi citi câteva versete din Scriptură. Înainte de aceasta vom face o rugăciune prin fratele Nicu Ghiulai și apoi vom încheia despărțându-ne și lăsând în urmă acest trup neînsuflețit.
Iisus. Cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, în Genesa, în prima carte, capitolul 3, versetul 19, este o sentință a lui Dumnezeu față de om care spune: în sudoarea feței tale să-ți mănânci pâinea până te vei întoarce în pământ, căci din el ai fost luat, căci țărână ești și în țărână te vei întoarce. Amin. Iată dar un cuvânt profețit de Dumnezeu și împlinit astăzi, îl vedem în fața ochilor noștri. Am vrea să ne rugăm înaintea Domnului, așa cum spuneam prin fratele Nicu, ca și în momentele acestea să căpătăm o minte înțeleaptă, Dumnezeu să mângâie în continuare și Dumnezeu să fie la cârma vieții noastre. Tatăl nostru care ești în ceruri, suntem în fața faptului împlinit, când stăm în fața acestui mormânt, Doamne, și promisiunea Ta, Doamne, și cuvântul Tău se împlinește, că din țărână ești și în țărână te vei întoarce. Stăm în fața Ta în această zi, Doamne, și Te rog să mângâi familia care, Doamne, trece prin această durere. Ne-ai dăruit viață fiecăruia și știm că viața este darul Tău, dar această viață este limitată, Doamne. În această zi am auzit despre o viață care este o viață veșnică și ne-ai dat fiecăruia dintre noi posibilitatea ca prin viața aceasta pe care o avem limitată să ne câștigăm viața veșnică. De aceea mă rog pentru fiecare care încă n-au găsit această cale spre împărăția Ta, în această zi, Doamne, la acest eveniment tragic, Te rog, Doamne, să dai lumină fiecăruia dintre noi care suntem în locul acesta, să găsim această cale. În numele Domnului Iisus îți mulțumim că vei lucra. Tu, Doamne, ai promis că ești Tatăl orfanilor, ești Tatăl văduvilor. De astăzi, Doamne, statutul acesta va rămâne pentru sora Vera și pentru copiii ei. Te rog, Doamne, să-i ocrotești, mâna Ta să fie peste ei. Tu ai spus prin cuvântul Tău, Doamne, că Tu ești Dumnezeul mânghierilor. De astăzi, Doamne, mai mult ca niciodată, mângâie această familie și pe cei care au rămas în urmă, Doamne, pe rudenii, pe toți acei care sunt cunoscuți acestei familii. Mâna Ta cea bună pune peste noi, peste fiecare și în continuare, Doamne, încredință-mă această lucrare în mâna Ta, în numele Domnului Iisus, mă rog, amin. Vrem să încheiem tot cu un cuvânt din Scripturi, 1 Tesaloniceni, capitolul 4, versetul 13 în continuare. Nu voi, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit, ca să nu vă întristați ca ceilalți care n-au nădejde.
Deci dacă credem că Iisus a murit și a înviat, credem și că Dumnezeu va aduce înapoi împreună cu Iisus pe cei ce au adormit în El. Iată în adevăr ce vă spuneam prin cuvântul lui Dumnezeu, noi cei vii care vom rămâne până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți, căci însuși Domnul cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu se va coborî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Mângâiați-vă dar unii pe alții cu aceste cuvinte. Amin. Dacă cuvintele noastre în ziua de astăzi au fost prea sărace pentru a mângâia pe cei care sunt îndurerați datorită acestei pierderi, fie ca acest cuvânt al lui Dumnezeu să rămână mângâiere pentru ei, să rămână mângâiere peste noi toți. Mi-a fost dat să văd un tablou în care erau două case, o casă deosebit de frumoasă și deosebit de ornamentată și lângă ea mai încolo era o colibă. În casa cea bogată trăia un om care era avea o statură foarte bună în societate și din cealaltă era un om bolnav, un om lipsit. Dar mai încolo erau două gropi și marea diferență erau că gropile erau la fel. Așadar, indiferent cine ai fi, atunci când ajungi în aceste momente, aceea situație o au toți. Acum, rămâne dar să îmbărbătăm această familie și să ne îmbărbătăm și noi unii pe alții. Ne vom despărți de aici și în timp ce fanfara va lăuda pe Domnul, se va putea lăsa trupul neînsuflețit în groapă. Apoi rudeniile vor trece pe aproape. Dacă obișnuiți să luați câte o lopată de pământ, o puteți lua și să ne retragem, pentru că normal ei nu fac nimic atâta timp cât noi stăm aici. Așadar vom proceda cântare și se poate lăsa sicriul jos.
Dacă doriți să dați mâna cu familia, puteți să treceți pe aici, să vă rugăm să vă grăbiți, așa cum spuneam, pentru că nu se face nimic atâta timp cât există încă oameni în jurul mormântului. O după masă binecuvântată. Dankeschön. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să vă mângâie. Binecuvântați de Domnul. Domnul să vă mângâie. Rămânem alături de voi. Nu vă izolați. Aveți viața de surori. Domnul să vă binecuvânteze.